secretul nu vine, că am băiatul cât mine. Adică cum de poți să zboare, la, asta nu mi-e socru mare. Mie secretul nu vine, că am băiatul cât mine. Adică cum de poți să zboare, la, asta nu mi-e socru mare. Ia faceți-mi loc în horă, să joc și eu lângă noră, să văd veselie multă la băiatul meu la nuntă. Ia faceți-mi loc în horă, să joc și eu lângă noră, să văd veselie multă la băiatul meu la nuntă. Doamne, ce noră frumoasă mi-a adus băiatul în casă. Sigur el și-a ales fata, la, e bărbat cu palata. Doamne, ce noră frumoasă mi-a adus băiatul în casă. Sigur el și-a ales fata, la, e bărbat cu palata. Ia faceți-mi loc în horă, să joc și eu lângă noră, să văd veselie multă la băiatul meu la nuntă. Ia faceți-mi loc în horă, să joc și eu lângă noră, să văd veselie multă la băiatul meu la nuntă. Așa că urâți și noi.
Să urâște sângeți și în biserică nu vă primiți. Aoleu! Auzi și plecăm acasă. Haideți-vă cu alea lângă florile astea. Hai lângă florile. Hai florile. O, că până la ora mai... Mare tot primiți. Hai, dați cu Hai următorii. Ha, faceți cu toții? Da, la urmă face și... Bă, ce trămă la măcuță. Atenție. Dar ce știu? Lasă, stați acolo, băiatul. Da, lasă-i să facă amândoi. Noi amândoi. Bă, ce trămă. Cu pace Domnului să ne rugăm, pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre Domnului să ne rugăm, pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu Biserici și pentru unirea tuturor Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfântă Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră întrânsa Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru prea fericitul Părintele nostru Daniel, Patriarhul României, pentru prea sfințitul nostru Galaction, pentru cinstita preoțime și cea cu Hristos diaconime, pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru robii lui Dumnezeu Ionuț Codruș și Dana Maria, care acum se logodesc unul cu altul și pentru mântuirea lor Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fie binecuvântate în deplină înțelegere și în credință tare, Domnul mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Pe prea sfânta, curată, prea binecuvântată, mărita stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți Sfinții să mă pomenim. Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Că ție este cu bine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecilor. Amin! Lăsați gălăgia! Gata, gata. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Dumnezeule cel veșnic, care pe cele despărțite aduni într-o unire și ai pus dragoste, legătură neîntreruptă, Cel ce ai binecuvântat pe Isaac și pe Rebecca și ai iertat pe ei moștenitori făgăduinței tale, însuți binecuvintează și pe robii tăi aceștia, povățuindu-i pe dâns și spre tot lucru bun, că milosiv și iubitor de oameni, Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pace tuturor! Și Duhului Tău! Capetele noastre Domnului să le plecăm! Doamne, miluiește! Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce dintre neamuri mai înainte ți-ai logodit, biserică, Fecioară curată, binecuvintează locul aceasta, unește și păzește pe robii tăi aceștia în pace și într-un gând. Că ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin! Se logodește robul lui Dumnezeu Ionuț Codruț, cu roaba lui Dumnezeu Dana Maria, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește robul lui Dumnezeu Ionuț Codruț, cu roaba lui Dumnezeu Dana Maria, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește robul lui Dumnezeu Ionuț Codruț, cu roaba lui Dumnezeu Dana Maria, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Mâna dreaptă, mâna dreaptă. Nu-ți voi rotulare la aia ca intrare. Nu e largă sau? E cam largă. Nu, Ioane, e cam largă? Nu e, nu e. E strâmb. E cam strâns. N-ați luat bine el, o spune. Ăsta e la mai mare lui. Așa.
Aici l-am botezat și spătiți-vă la viteză. Nu vreau să greși măsura. Păi să schimbă la urmă voi între. Se răgădește roaba lui Dumnezeu, Dana Maria, cu robul lui Dumnezeu, Ionus Codruț, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se răgădește roaba lui Dumnezeu, Dana Maria, cu robul lui Dumnezeu, Ionus Codruț, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește roaba lui Dumnezeu, Dana Maria, cu robul lui Dumnezeu, Ionus Codruț, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Eu mare trecut să mai... Ăla e atâta. Atâta nu mai intră părintei. Așa se pune la urmă. Eu mare trecut să umpli podacici acum. Domnului să ne rugăm. Doamne Dumnezeul nostru, care împreună te-ai simțit parte, bărbătească, femeiască și dragostea, sfântește bărbatul, femei, spre ajutorul și spre denuirea neamului omenesc. Însutat, stăpâne Dumnezeul nostru, Cel ce ai trimis adevărul peste moștenea ta și făgăduința ta peste robii tăi, părinții noștri, cei aleși ai tăi din neam în neam, caută spre robul tău, Ionus Codruț, și spre roaba ta, Dana Maria, și întărește logonarul în credință, în înțelegere, în adevăr și dragoste, că Tu, Doamne, ai arătat să se dea logodire și să se întărească toate. Prin inel s-a dat lui Iosif stăpânirea în Egipt, prin inel s-a preamărit Daniel în țara Babilonului, prin inel s-a arătat adevărul Tamarei, prin inel Părintele nostru cel ce s-a îndurat spre Fiul cel ispitor când a zis, dați-ne în dreapta lui și jungim cel cel graznic să ne veselim. Această dreapta ta, Doamne, a încarmat pe Moise în Marea Roșie, căci prin cuvântul Tău cel adevărat cerul s-a întărit și pământul s-a întemeiat, și dreapta robilor Tăi să se binecuvinteze cu cuvântul Tău cel puternic, cu brațul Tău cel înalt, dar și acum, Stăpâne, binecuvintează această punere a inelelor cu binecuvântare cerească și în cerul Domnului să meargă înaintea lor în toate vieților, că Tu ești Cel ce binecuvântești și sfințești toate câte sunt, cu Ție slavă înălțăm. Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește. Încă ne rugăm pentru prea fericitul Părintele nostru, Daniel, Patriarhului, pentru prea Sfântitul nostru Galaction, pentru cinstita preoțime și ceartul Hristos diaconime, pentru tot cerul și poporul și pentru toți cei Dumnezeu. Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru Robul lui Dumnezeu, Ionus Codruț și Dana Maria, care s-au logotitul cu altul, pentru sănătatea și mântuirea lor. Că milostivi și micuri de oameni Dumnezeu ești și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Fericiți toți cei ce se tem de Domnul! Slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție! Care umblă în căile Lui! Slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție! Rodul muncii mâinile Tale vei mânca! Slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție! Binecuvântată este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Cu pace Domnului să ne rugăm, pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm, pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfinților lui Dumnezeu, biserici, pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm, pentru Sfânta Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră întrânsa, Domnului să ne rugăm, pentru prea fericitul Părintele nostru Daniel, Patriarhul României, pentru prea Sfințitul nostru Galaction, pentru cinstita preoțime și cea
tu Hristos diaconime pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru robii lui Dumnezeu Ionus Codru și Dana Maria, care acum se însoțesc unul cu altul, și pentru mântuirea lor Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fie binecuvântată nunta aceasta ca și aceea din Cana Galilei Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să li se dea lor viață împătată și naștere de bunul bun spre folos Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să li se trăiască lor cu prea naștere de bunul bun și purtare fără prihană în viață Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Pe prea sfânta, curată, prea binecuvântată, mărita stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria cu toți Sfinții să o pomenem. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe noi și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Că Ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin! Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pe care Dumnezeu i-a venit omul să nu despartă. Cel ce ai binecuvântat rugul tău Avram și ai deschis pântecele sale și l-ai făcut tată a multe neamuri. Cel ce i-ai dăruit pe Isaac, Rebecca și ai binecuvântat nașterea ei, care ai însoțit pe ea cu Rahela și din trânsul ai arătat 12 patriarhi. Cel ce ai însoțit pe Iosif cu Asineza și le-ai dăruit lor trunț pe Efrem și pe Manase și le-ai primit pe Zaharia și pe Elisabeta să le dea lor trunț. Pe înainte mergătorul cel ce din rădăcina lui Isei după trupe ai crescut pe pururea Fecioara și din trânsa ta ai după și ai născut spre mântuirea neamului omenesc. Ca pentru negrăitul tău dar și multă bunătate ai venit în Cana Galilei și nunta care era acolo ai binecuvântat-o ca să arăți că din voia ta se face însoțirea aceea după lege și naștere de fruct din trânsa. Însus, Stăpâne Preasfinte, primește rugăciunea noastră a robilor tăi și precum acolo și aici, fiind de față, cu ajutorul tău cel nevăzut, binecuvintează nunta aceasta și dă robilor tăi acestora, Ionus Codru și Dana Maria, viață pașnică, lungime de zile, înțelepciune, dragostea uneia către altuia, într-o legătură a păcii, dar de bun, seminție cu viață îndelungată, cu luna cea nevăzută a măririi, înțelepciunii pe Dumnezeu de a-și vedea pe fiii fiilor. Păzește viața lor fără bântuială și dă lor din roa cerului de sus și din belșugul pământului, umple casele lor de grâu, de vin, de undele și de toată bunătatea, ca să dea și celor lipsiți și le dăruiește celor ce sunt împreună cu tine și toate cerurile pentru mântuire, că Dumnezeu milostiv și îndurat și Doamne iubitorie și ție slavă înălțăm, împreună și celor început al tău vrinte și cu preasfântul și bunul și viață, cele câtești, păzitorul de stricăciuni și vestitorul cel bun al celor de trebuințe vieții, însuși anume cel ce este cu care este pe om, și l-ai pus pe dânsul ca pe o stăpână al postului, că ai zis că este bine să fie unul singur pe pământ, să-i facem unui ajutor pentru una din coastele lui, ai zis femeie pe care văzând-o Adam a zis, iată acum ozi din oasele mele trup din trupul meu. Aceasta se va numi femeie, că din bărbatul său s-a luat ea, pentru aceea va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va uni cu femeia sa și vor fi un noi trup, pe care Dumnezeu i-a unit omul să nu-i despartă. Și acum, Stăpâne Doamne Dumnezeul nostru, trimite harul Tău cel ceresc peste robii Tăi aceștia, Ionus Codru și Dana Maria, și de roabei Tale acestea să se plece într toate bărbatului său și robului Tău acesta să fie cap femei, ca să viețuiască după voia Ta. Binecuvintează-i pe dâns și Doamne Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Avram și pe Sara. Binecuvintează-i pe dâns și Doamne Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Isaac și pe Rebecca. Binecuvintează-i pe dâns și Doamne Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Iacov și pe toți patriarhii. Binecuvintează-i pe dâns și Doamne Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Iosif și pe Asineta. Binecuvintează-i pe dâns și Doamne Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Moise și pe Semfora. Binecuvintează-i pe dâns și Doamne Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Joachim și pe Ana. Binecuvintează-i pe dâns și Doamne Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Zaharia și pe Elisabeta.
Păzește pe dânsii, Doamne, Dumnezeu nostru, precum ai păzit pe noi în corabie, păzește pe dânsii, Doamne, Dumnezeu nostru, precum ai păzit pe Ioan în punte. Adu-ți aminte de dânsii, Doamne, Dumnezeu nostru, precum ți-ai adus aminte de Enoși și de Sfântul Elie. Adu-ți aminte de dânsii, Doamne, Dumnezeu nostru, precum ți-ai adus aminte de Sfântul Băi 40 de mucenici, trimițându-le lor cuvânt din cer. Adu-ți aminte, Doamne, Dumnezeu nostru, și de părinții care au născut și au crescut, pentru că rugăciunile părinților întăresc temeliile caselor copiilor. Adu-ți aminte, Doamne, Dumnezeu nostru, și de robii tăi, Evit, și de mulți anașilor și de nuntașii care s-au adunat la sfârșirea acestei sfinte taine. Adu-ți aminte, Doamne, Dumnezeu nostru, și de robul tău Ionus Codruț și de roaba ta, Doamna Maria, și îi binecuvântează-i pe dânsi și dă-le lor roadă, cântecelor frumos, bun și bună înțelegere, sufletească și surpească, noamței pe dânsi ca centri Libanul, că viu o drăzlită, dă-le lor. Se cunună robului Dumnezeu Ionus Codruț, cu roaba lui Dumnezeu Dana Maria, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cunună robului Dumnezeu Ionus Codruț, cu roaba lui Dumnezeu Dana Maria, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cunună robului Dumnezeu Ionus Codruț, cu roaba lui Dumnezeu Dana Maria, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Până la dreaptă. Părinte, de ce vă tremură mâna la amândoi? Și lui Mata și lui... Am dat mult de comand. Domnule, știi care îți le-a mandați cu nimic? Băut n-am băut. Lipsă de alcool. Deci că nu să vă dau ceva de băut sau vă intimidați? Da, nu. Care gata și cu găini și gata cu după. Se cunună roba lui Dumnezeu Dana Maria cu robul lui Dumnezeu Ionus Codruț, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cunună roba lui Dumnezeu Dana Maria cu robul lui Dumnezeu Ionus Codruț, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cunună roba lui Dumnezeu Dana Maria cu robul lui Dumnezeu Ionus Codruț, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Doamne Dumnezeul nostru, cu mărire și cu cinste, încununează pe dânsi. Să luăm aminte, pace tuturor. Și Duhului tău, pus ai pe capetele lor cununi de pietre scumpe, viața cerut de la tine și le-ai dat licii trupului său, al cărui mântuitor și este, căci precum biserica se supune lui Hristos, așa și femeile bărbaților lor, într-un toate, bărbaților iubiți pe femeile voastre, după cum și Hristos a iubit biserica și s-a dat pe sine pentru ea, ca să o sfințească curățind-o cu baia apei prin cuvânt și ca să o înfățișeze să ies biserică slăvită, neavând pată sau întinăciune, ori altceva de acest fel, și ca să fie sfântă și fără prihană. Așadar, bărbații sunt datori să-și iubească femeile ca pe însuși trupurile lor. Cel ce-și iubește femeia pe sine se iubește, căci nimeni vreodată nu și-a avut din carnea lui și din oasele lui. De aceea va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va lipi de femeia sa și vor fi amândoi un trup. Taina aceasta este, iar îmi zic în Hristos și în biserică, noastră și voi fiecare, așa să-și iubească femeia ca pe sine însuși, iar femeia să se teamă de bărbat. Pace ție, cititorule! Aleluia, aleluia, aleluia! Cu înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor! Și Duhului tău! Din Sfânta Evanghelie de la Sfântul Apostol. Și Evanghelia
aminte, în vremea aceea s-a făcut nuntă în Cana Galilei, iar mama lui Iisus era acolo și a fost chemat la nuntă și Iisus cu cenicii săi. Și sfârșindu-se vinul a zis mama lui Iisus către dânsul numai un vin, iar Iisus i-a răspuns ce ne privește pe mine și pe tine pe mine, ce ascultăm n-a venit încă. Mama lui a zis celor ce putea să facem ceea ce vă va spune. Și era acolo 6 vase de apă făcute din piatră, puse pentru curățirea iudeilor, și care luau câte 2 sau 3 vedre. Iisus le-a poruncit, umpleți vasele cu apă, și le-a umplut până sus, apoi le-a zis, scoate și aduceți nunului. Și ei aduc, și când nunul a gustat apa care se făcuse vin și nu știa de unde este, dar slujitorii care scoseseră apa știau, striga nunul pe mine și a spus, orice om pune întâi vinul cel bun și când au băut bine, pune pe cel mai slab. Dar tu ai ținut vinul cel bun până acum. Acest început al minunilor l-a făcut Iisus în Cana Galilei și și-a arătat slava sa și au crezut. Întrânsul ucenicii săi. Mărire ție, Doamne, mărire ție! Să zicem toți, din tot sufletul și din tot cugetul nostru, să zicem. Doamne, miluiește! Facă-se voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, și ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Unirea anunții, binecuvântează, după cuvântează, să binecuvântat numele Tău, s-a preaslăvit în împărăția Ta, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecilor. Am zis că e foame, Părinte, n-am mâncat ce mușcă. Ioane, mușcă-l de gești. Mușcă-l de gești, pe Părinte. Pe totul, da? Părinte, eu Părinte, să-mi dai și mie un par dată bine. Părinte, n-ai avut niciunul să cer muște de la mine acasă. Atât mai aveam. Atât mai aveam, că mă cam de timp. Cred de 3 ori de nuț. E foame și miresă, că n-am mâncat deloc, Părinte. N-am mâncat. Hei, Florin. Nu. Ne-am dat. Da, nu, acum e acum. Acum am și de asta. Prinde-l la mână, bravo. Acum moare. Frate
Fratele de mână! Fratele de mână! Isaie gânduiește pe cealaltul de pătece și a născut pe Emanuel, pe Dumnezeu și omul. Răsăritul este numele Lui, pe care pe mărindu-L, pe Fecioara o fericim, Sfinților mucenici, care bine v-ați nevoit și v-ați încununat, rugați-vă Domnului să se mântuiască sufletele noastre. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, lauda apostolilor și bucuria mucenicilor, a cărora propovăduire este treimea cea de oființă. Perna. Părintele unde? Nașu să vină aici. Stop, fotografii băieți. Și îi punem la capăt. Lasă să șterge la Photoshop. Uite-te la fotografii, eu nu înțeleg. Lasă așa. Atenție. Capul plecat. Mărit să fii mire ca Avram, binecuvântat să fii ca Isaac, să te mulțești ca Iacob, umblând în pace și lucrând în dreptate poruncile lui Dumnezeu. Ridicăm cununia ei, bine? Închină-te, Ionuț. E cea mai mare, așa dacă se poate. Sărută Sfânta Cruce. Sfânta Evanghelie. Cununia ta. Hai să te ajute, tati, să te ridici. Gata? Iar așa, sărută mâna nașului. Mâna nașii. În aplauzele noastre, sărută mireasa, bineînțeles. Așa. Și tu mai repede că el nu ne are. Mâna stângă peste. Așa. Mireasa, uite-te să spate. Și mireasa, părinte, și Aici, la mine? Da. Capul plecat. Și tu, mireasă mărită, să fii ca Sara, să te veselești ca Rebecca, să te bucești ca Rachela, veselindu-te cu bărbatul tău și vânându el legii ca așa binevoit Dumnezeu. Ridicăm cununia. Închină-te, Dănuțul. Ușor, ușor. Cecilia, unde e? Te oprit de mireasă. Închină-te. Așa, se rugă Sfânta Cruce. Sfânta Evanghelie. Cununia bărbatului. Cununia ta. Mâna nașului, a nașei. Ce mâna nașului? Naș. După generică, nu-l văzut. Acum o aplauză mare! Pe Sfânta Cruce și pe Sfânta Evanghelie, a săvârșit jurământ înaintea Sfântului Altar și că veți păzi legătura dragostei și a unirii între voi până la mormânt curată, neîntreruptă, dreaptă și cinstită și că nu vă veți abate de la datoriile voastre niciunul, nici altul, în ce este plăcut lui Dumnezeu și oamenilor. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, slavă ție! Binecuvintează, Părinte! Cel ce cu venirea sa în Cana Galilei arăta nuntă cinstită în Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru,
pentru rugăciunile preacurate Maicii sale, ale Sfinților Mărinților și Tolodaților Apostoli, ale Sfinților și de Dumnezeu încununat, întocmai cu Apostolul Împărați Constantin și mama sa Elena, ale Sfântului Mare Mucenic Procopie, ale tuturor Sfinților să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitori. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, ne miluiește și ne mântuiește pe noi. Într-un mulți ani trăiască. La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senină și fericire, la mulți ani să trăiți, să fie viața numai lumină, ca în lumină să dăinuiți, pentru credință și fericire, la mulți ani să trăiți. La mulți ani, ca să dăm chiar. Ce boșa. Părinte, te întreb ceva. Cât avem până la botezul băiatului, să știi? Sus, sus, pe ei! Ia, tati, nașule, vezi prima e parte. Așa, să mai gândiți, așa! A tăiat părintele pomul de aici, nu mai e unul. Părinte, să pui alt pom aici, că e umbră de pom. Gata, poți să rămâi pomul ăla. Hai, mamă! Ține-le mână. Ia-te nașul în spate ca să poată să te iei unul lângă altul. Am greșit. Puteți să stați cu ochii în soare. Așa mai bine. Puneți televizion la cioș și noi facem poze la părinte. Atenție la fotograf. Atenție la poză. Fără poză, mă. Uitați-vă și la mine. Foarte bine. Uitați-vă și la porul ei. Hai, Dana. Un pic să vă deșfacă porul. Hai că scapă dacă... Atenție. Ia generic. Hai număr, Prima că aproape, scapă la mai aproape mireasă. porul ei. Hai scapă mirese. Ia vedem. Eu o să număr până la 3 și voi la 3 dați drumul, dar nu-l arunca și dați drumul să zboare el de voi. Dai drumul la față. Ia atenție. 1, 2, 3. Miresia a fost mai rapid. Uite, tata, uite. Ia stați acolo. Lasă-i, lasă-i, lasă-i. Lasă-i, aproape să faci și la pomul ăla. Dacă vă fac o poză cu porunchii. Eu nu ți-ai mai zic eu, nu ți-ai. Așa. Bă-te la sorele ăla. Hai, bă! Hai, dai buchetul mirese. Nu dai buchetul mirese. Ia uitați-vă la mine. Ai răbdare, puțină răbdare să facem și noi câteva poze și îți dau și ție să faci. Dai fete. Dai fete, că ea mea. Știu că e a ta, dar nu știe să-l țină. Ține-l, tati, uite așa. Nu sta așa. Uite așa. Ține-l tu cu ea, Ionuț. Așa, tati. Ala, așa, tati. Uite, îi rupe arepa, nu? Nu la mine, tati, nu așa, tati. Nu e bine. Nu e bine, tati. Nu e bine. Lasă că e ce dai și țică, tati, da? E o pasăre nevinovată, nu e pentru copii. Uite de la...
Hai, gata, lasă-la. Gata. Mai eu nu e rața ta. Unde e rața? Trebuie să țină stă singur, trebuie să țină cu buchetul. Dă-te la o parte ca să iei mireasa. N-așa unde să buchet. Hai, ești atent? Ia mireasa. Bagă-i în cadru, bagă-i în cadru. Uite la mine, mireasă. Lasă să n-ai buchet. Lasă-l acolo, ce faci? Păi vreau să pună și la nașa. O să-i pun, dar nu pot, că nu pot să fac. Dă-i pe ăla înapoi. Păi deja l-a schingiuit. Păi nu ăla, mă, pe ăla. Gata, tati, că îl schingiuim. Gata, tati, înțelege? Înțelege, tati, dar voi acum acum lasă-i, tati, că nu e ai noștri, al omul ăla, uite, părintele. Ia copii, stați pe locul vostru, nu mai te plimba. Hai să facem o poză să vedeți și oriunde e acolo, că nu s-a văzut. Ia uitați-vă să, lăsați așa, uitați-vă la mine. S-au împrăștiat amintrat. Ia atenție, hai să vedeți. Ia uitați-vă la mine. E greu ca să stai în soarele ăsta.
Să poți! Altă nu apărește! Bă, nu plecați, vă rog, eu nu dau cadeu. Vă rog, eu nu plecați. Bă, 10 minute. Asta trebuie turta toată eu dau ei. Da ei, ca să mărice. Tu scoate în brață să-i dau ei prima. Asculei, de mână eu.
Ce facem? Era mai bine acolo, era locul. Să stați voi pe lângă ea. Aurel, era mai bine acolo. La camara picioare, la picioare. La camara picioare, băgat? Ia buscau să fie pe camara. Acolo ce fie aici. Acolo ce fie Aurel, o fie. Dar să fie, hai mai bine. Acum te-l pusă. La altul ca un. Hai că e mai țară. N-am luat, trebuie să dar și sare. Vin. Un poartă vin. Vin și zahăr. David, ia fi mă vorbim. Ia lăutarul ăsta, ia mă lăutarul aici. Sinceră! Ia uite-mă, cine a zis bine asta? Dai ceilalți și acum aia. Ia să vedem aici. Vezi, dar nu că dă fata. Au valoare, viresele. Și soacrele au, da. De când e mai mare 7 ca 8. Pentru mireasa și neasa! Oricum făceau înțeleg. Doi, da, no! Permite turta la mireasă! Vemos că tu n-ai băut nimic astăzi. Ce săci? Ia mă! Sare, ce e lucru să ai la tine ca sare?
Gata, ho! Nu mai pula că e. O să mă prind, bă, să fie să meargă în plin. Ca să meargă în plin. Cu asta? De ce crezi? Stai, fă și atunci sână! Da, bă, ce la moarte, mă, să știi! Doi, da. Ala dă-te în coa aproape. Hei, tu, aici asta, da? Ce mai e? De 3 ori auzi. Hai să trăim bine, bă! Să trăim, Doamne, ajută! Tradiția albastră. Frumos ca un cățel. Hai, pleacă de aici. Să lași mea de mișul la mine să trebuie să dai tot la terminat. Știa papeta de aia. Ce-ai fost? Băi, nu putem era niște codeac. Trebuie să dai tot vinul. Nu, Ușor, puteai să nu se vadă cinți. Ușor. Dai capa. E de tot? Hai să mai e o dată? Deci așa să bea, nu cumiți. Să se suie soacra pe masă să-i rupă turta. Dă-te-mă la mare, înțeleg. Lasă panică, că o să iau masă. Lasă mai pe mine, bă, ce mă lasă mă împins, da, mă. Dă o oră de balan pe așa, hai! Să nu-i dai cu turța în cap. Să trăiască soacrele! Și să fie, la-la-la-la, într-un ceas cu veselie, la-la-la-la. Toate parva și să fie, la-la-la-la, într-un ceas cu veselie. 1, 2, 3 și... Mulți-a trăiască, mulți-a trăiască, la mulți ani. Mulți-a trăiască, mulți-a trăiască, la mulți ani. Bine să trăiască, bine să trăiască, la mulți ani. Bine să trăiască, dar și să iubească, la mulți ani. Mulți-a trăiască, mulți-a trăiască, la mulți ani. Bine să trăiască,
la și să iubească la mulți ani. Andrei, să dau una, dau una, două, mai dau eu. De unde vine? Să izborați. Păi de ce? Mă plăcești ce aici stau, nu mai mă dau. Ia-ți banii și tot. 10 9. Mai mă dau jos? Dar de ce mai stai? Nu stai acolo, dă vireasa să dă închis. Ca să fac eu bine ar fi. Ia microfonul de la lăutar. Opa! Opa! Vireasă! Vireasă! Dă-te mireasă jos! E acolo microfonul. Băi, la urmă, dă-te mireasă! Dă-te mireasă jos! Nu mă dau! Nu mă dau! Dă-te mireasă jos! Nu mă dau! Bune, îți ofer câmpul cu florile. Îți ofer câmpul cu florile. Cerul cu stelele. Cerul cu stelele. Și un băiat frumos. Un băiat frumos. Cu cardanul gros. Cu cardanul Dă-te mireasă jos! Acum trebuie să te dai jos. Acum mă dau! Ia broțe! Hai! Hai, Oane, n-ai! Ei, nu așa, de ce Ioane în parcă e azi? Ei, luați-o mă, că așa o să ia tradiția! Mă, ce faci? Mulți-a trăiască, mulți-a trăiască, Ia, tata mea! Cum pune-o acum? Hai! Că e a ta! Gata, ai văzut? Doamne, eu mor pe amândoi, eu mor! Mai dai 50 de lei că v-am dat și mine asta. Da, da, te vezi? Ia unde spune ce mai lună luminoasă și ce mireasă frumoasă, ce mai lună luminoasă și ce mireasă frumoasă. Ia uite-o și pe nașa cu joacă cu filă sa. Ia uite-o și pe nașa cu joacă cu mireasa. Ce mai soare luminos și ce ginele de gos, ce mai soare luminos și ce ginele frumos. Bagă mâna-n buzunar, de-i baxiși la lăutar. Bagă mâna-n buzunar. Ia atenție! De la Cinerică, o jumătate de milion! Trăiască! Pentru viața lui, cine și cu nașa! Hai! Ce mai lume luminoasă și ce nașită frumoasă, ce mai lume luminoasă și ce nașită frumoasă. Ia uite-o și pe final Ai luat în cadou la finale, ia uite-o și pe final cu joacă cu așeza. Lasă-mă să vin aici. Hai, orchestra! Ce mai soare luminos și ce mai mașic frumos, ce
uită cine n-așa joacă cu fina sa. Ia uită cine n-așa joacă cu fina sa. Ce mai soare luminos, socru este folos. Astăzi fata mea mireasă pleacă de la noi din casă. Oriunde te duce soarta, rămâi tot fata lui tata, voi! Ce mai luminoasă, soacra mică e nevoioasă. Astăzi fata mea mireasă pleacă de la noi din casă. Oriunde te duce soarta, rămâi tot fata lui mama. Soacra mică! Din partea lui soacra mică, o jumătate de milion! Pentru toată aduloarea asta frumoasă! Pentru fetele ei! Și pentru cinele ei! Pentru cuscrii ei! Și cuscrele, bineînțeles! Din partea lui socru mic! Pentru toți cuscrii și toată adunarea! Salvatore, fetele lui și masculii până la 1 milion. Să trăiască. Ia uite-ți, băne. Dă-mi cu Claudine normală. Ce mai luminoasă, soacra mare e păloasă. Ce mai luminoasă, soacra mare e păloasă. Am așteptat vreme multă să-și la păiană la notă. Am așteptat vreme multă să-și la păiană la notă. Vreme multă să-și ia păiana notă. Nu se mai are nicio educație până nu o să pune calourile. Hai! Mane, mane, si mai mane, ai, ai, nașule, ai.
cu finuții dumitale, hai, nașule, hai, să trăiești, domnule naș, cu finii de cununaș, să trăiești, domnule naș, cu finii de cununaș. De la nasul pentru finii lui și toți rățoii, pentru rățoii lui nasul. Ia ce spune: mare, mare și mai mare, hai, nașule, hai, cu finuții dumitale, hai, nașule, hai. Mare, mare și mai mare, hai, nașule, hai, cu finuții dumitale, hai, nașule, hai. Să trăiești, domnule naș, hai, nașule, cu finii de cununaș, hai, nașule, hai. Să trăiești, domnule naș, hai, nașule, cu finii de cununaș, hai, nașule, hai. Face nașe mereu, hai, nașule, hai. Trăiască bărbatul meu, hai, nașule, hai. Mă face nașe mereu, hai, nașule, hai. Să trăiesc domnule naș, hai, nașule, hai. Cu finii de cununaș, hai, nașule, hai. Să trăiesc domnule naș, hai, nașule, hai. Cu finii de cununaș, hai, nașule, hai, nașule. Să fac notă ca la carte, ai, nașule, ai. Astăzi m-așa pus deoparte, ai, nașule, ai. Să fac notă ca la carte, ai, nașule, ai. Să trăiesc domnule naș, ai, nașule, ai. Cu finii de cununaș, nașule, ai. Să trăiesc domnule naș, ai, nașule, ai. Cu finii de cununaș. 1, 2, 3 și... Trăiască nașii morții! Războiul nostru! Toată lumea prezentă! Asta nu te decistele, ai, nașule, ai. Când îmi da la plăcere, ai, nașule, ai. Asta nu te decistele, ai, nașule, ai. Când îmi da la plăcere, ai, nașule, ai. Să trăiești domnule naș, ai, nașule, ai. Cu finii de cununaș, ai, nașule, ai. Să trăiești domnule naș, ai, nașule, ai. Cu finii de cununaș. 1, 2, 3 și... Ia atenție de la nașul pentru finișorii lui! Să trăiască! Toți rățoii lui nașul! Orchestra! Ia atenție! De la domnul Remus pentru nașul! Da. Să vină vioara aici, așa cum vrea rățoiul lui nașul.
că mă simt de bine, ai, hai, nașule, ai, că am finit lângă mine, ai, hai, nașule, ai. Doamne, că mă simt de bine, ai, hai, nașule, ai, că am finit lângă mine, ai, nașule, ai. Să trăiesc, domnule, naș, ai, nașule, ai, cu tine de cunonaș, ai, nașule, ai. Să trăiesc, domnule, naș, ai, nașule, ai, cu tine de cunonaș. Una, două, trei și... Nașul după ei, ai, nașule, ai. Ăștia sunt rățoii mei, ai, hai, nașule, ai. Mare nașul după ei, ai, nașule, ai. Să trăiesc, domnule, naș, ai, nașule, ai. Copiii de cunoraș, ai, nașule, ai. Să trăiesc, domnule, naș, ai, nașule, ai. Copiii de cunoraș. Una, două, trei, și... Se vede ce mai iubi, hai, hai, nașule, hai. La noaptea mea a venit, hai, nașule, hai. Se vede ce mai iubi, hai, hai, nașule, hai. Când nașul a venit, hai, nașule, hai. Să trăiesc, domnule, naș, hai, nașule, hai. Cu tine de cunoraș, hai, nașule, hai. Să trăiesc, domnule, naș, hai, nașule, hai. Cu tine de cunoraș, hai, nașule. Hai, da, băi! Foarte bine, vă ușor orchestra, memorireți! Hai! Mare, mare și mai mare, hai, hai, nașule, hai. Eu am finit de valoare, hai, hai, nașule, hai. Mare, mare și mai mare, hai, hai, nașule, hai. Eu am finit de valoare, hai, hai, nașule, hai. Să trăiesc, domnule, naș, hai, nașule, hai. Copiii de cunoraș, hai, nașule, hai. Să trăiesc, domnule, naș, hai, nașule, hai. Copiii de cunoraș, hai, nașule, hai. Tot votează și cu nună, ai, nașule, ai. Cine-i o deviță aleasă, ai, ai, nașule, ai. De la nașul pentru rățoii lui, somnii mari, somnii mici. Cine ridică din asta, doar la donarea asta frumoasă. Alergătorii, un dat de oră. Să trăiești, domnule, naș, ai, nașule, ai. Cu mine de cunoraș, ai, nașule, ai. Să trăiești, domnule, naș, ai, nașule, ai. Cu mine de cunoraș. Una, două, trei și... Pentru profit, ai, nașule, ai. Nu m-am putut să câștig, ai, ai, nașule, ai. Nu m-am pus pentru profit, ai, nașule, ai. Să trăiască nașul meu, ai, nașule, ai. Mă place nașul mereu, ai, nașule, ai. Să trăiască fiul meu, ai, nașule, ai.
pentru el. Iau ce spune Nașu și Tinu. Pentru toată lumea prezentă, ai formația. Cine e o gădiță bună, ai nașule, ai. Tot votează și cu nună, ai nașule, ai. Hai! Nașul mare, ai nașule, ai. Să trăie domnule naș, ai nașule, ai. Cu tine de gură naș, ai nașule, ai. Să trăie domnule naș, ai nașule, ai. Cu tine de gură naș, da, da, și... Să fiți sănătoși, casă de teatră, să vă dea Dumnezeu sănătate!